Bună ziua și bine v-am regăsit, stimați telespectatori! În această emisiune am hotărât să avem invitată pe doamna Angelica Tăbăcaru, cadru didactic. Am emoții deja când sunteți lângă mine. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Salut și eu toți telespectatorii! Am răspuns cu plăcere invitației tale, deși nu sunt într-o pasă foarte bună de a apărea la televizor. De dragul tău, pentru că te știu de foarte mulți ani și știu că ești un profesionist foarte bun. Mulțumesc frumos. Și de dragul acestui post de televiziune, care mie mi se pare serios, care dă știri serioase, care formează opinii și care are niște emisiuni chiar reușite. Mulțumim frumos! Doamna Angelica, vreau să vă mărturisesc că invitația pe care v-am făcut-o trebuia... era inițial proiectată pentru cu câteva luni înainte. Situația pandemică din țară a făcut astfel încât să nu ne mai intersectăm. Dumneavoastră ați trecut și printr-o situație foarte dificilă și atunci am spus ok, nu este momentul să vă invit, dar invitația era programată de mult timp pentru a fi împreună din nou în emisiune. Drept pentru care eu vă mulțumesc, totodată vreau să vă spun că vă apreciez foarte mult, atât eu cât și telespectatorii noștri, pentru că dumneavoastră ați avut o activitate foarte bogată în municipiul Roman și nu numai. Ați avut emisiuni, ați colaborat și cu televiziunea. În învățământ aveți o activitate foarte bogată, aveți o activitate socială. Sau cel puțin ați avut până în ultimile luni de zile o activitate foarte bogată socială. Nu cred că este romașcan care să nu vă cunoască. Da. De asta mi-am dorit mult să ne vedem și să discutăm. Aș vrea să vorbim puțin despre activitatea noastră pe care ați avut-o în trecut ca virgulă cadru didactic. Dumneavoastră sunt răgiți copii. De cum ați pornit pe drumul învățământului? Întotdeauna mi-a plăcut această profesie de cadru didactic. Primul an de învățământ a fost în 1967. Am lucrat la școala Pâncești, acolo predam istorie și franceză. M-am întâlnit acum, cred că vreo 3-4 ani, cu clasa unde eu am fost dirigintă. Sunt pensionari, sunt oameni în vârstă, au în jur de 60 și ceva de ani, 67-68. Mi-au amintit multe lucruri frumoase din acea perioadă. Apoi am lucrat la Poenari, am terminat Institutul Pedagogic. Să spun drept, știam foarte puține lucruri despre învățământul preșcolar, dar practica pedagogică serioasă, profesorii deosebiți pe care i-am avut în institut, m-au făcut să îndrăgesc această profesie. Și dacă ar fi să o iau de la capăt, numai educatoare m-aș face. De ce? Pentru că ce are omul mai de preț decât copilul? Copilul mic este atât de firav, atât de nevinovat, are nevoie de atâta dragoste și de atâta îmbrățișare, încât educatoarea pentru acel prichindel venit la grădiniță, reprezintă a doua mamă sau bunicuța dragă copilului. Pentru că la 3 ani, cel mic este atașat de mamă, de familie, crescut în familie. Copiii mei au crescut în creșă. Cel mare, Bogdan, a crescut cu o femeie în vârstă, o băsărăbeancă acasă, fiind primul meu copil și aflând că nu o să mai am copii, toată privirea și tot sufletul meu era asupra copilului. Și acea bunicuță băsărăbeancă, venită în Roman, a crescut doi copii, copilul meu și încă unei colege, Bușcu, prin care eu am cunoscut-o. Și când venea la Bogdan, venea cu un merișor, venea cu ceva de la ea, era mai necăjit, așa, pentru că ea fusese soție de ofițer în Basarabia, dar la război s-a refugiat. După război, soțul ei s-a recăsătorit cu altcineva și n-a mai recunoscut-o. El a plecat în Basarabia și a rămas în România, în Roman. Al doilea copil l-am crescut la creșă de la 3 luni jumătate, pentru că pe vremea comunismului nu aveai 2 ani pentru îngrijirea copilului. Erau 120 de zile
trebuia 60 să le iei înainte de a naște, 60 după. Uneori le pierdeai dacă nu le luai înainte de a naște, deci stăteai 3 luni cu copilașul tău acasă și apoi mergea la creșă și erau condiții foarte bune și la creșă. Asistente, doctor, masă, calorii calculate, sunt foarte binevenite creșele. Sunt multe lucruri care trebuiau preluate de la comunism și continuate. Am trăit o perioadă grea și pentru mine. Perioada de după... În ce an era momentul în care povestiți dumneavoastră? Când aveam copii erau 72-76. Mie mi-a fost bine. Mie până la Revoluție, cu toate situațiile care erau la vremea aceea și restricții, de ce erau restricții? Crezi că ne așteaptă niște vremuri bune? Personal cred că nu. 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 Vreau să spun ca om care a trecut prin multe, perioada care va urma, dacă tot vom deschide sacul acesta al statului, dacă tot vom mirosi bugetul țării pe tot felul de chestii, care mai mult sunt de fațadă? O să vină vremea când n-o să mai avem, poate nici pensiile n-o să aibă de unde să ni le plătească. Și ai muncit o viață și acum unii dintre tineri se împiedică de cei vârstnici. Dar uite că viața se mai răzbună. Viața se răzbună și de la persoanele în vârstă, personal spun că avem mereu de învățat. Sunt exemple în viața noastră, sunt părinții noștri, bunicii noștri, sunt oameni care au avut o viață frumoasă, au trecut prin greu, au experiența vieții și avem mereu de învățat. Acum că te împiedici de un bătrân deja sună foarte urât din punctul meu de vedere. Da. Sunt ai noștri. Ce că sunt ai noștri, oamenii ăștia au muncit frumos ani de zile. Pe vremuri nu exista dorința asta de îmbogățire care există acum. Pe vremuri aveai, te căsătoreai, îți dădea un apartament, făceai un copil, îți schimba apartamentul, îți mai dădea o cameră, aveai doi copii, fată și băiat, îți dădea apartament cu 3 camere. Serviciul era asigurat. Serviciul era asigurat, aveai siguranța zilei de mâine și noi munceam serios. Eram și manierați, eram și politicoși. Codul bunelor maniere se găsea serviciul în majoritatea caselor, da, o să iau și din cafea. După aceea, nu știu, lumea era mai bună, nu vedeai atâția bătrâni triști. Sunt oameni care sunt părăsiți, copiii sunt plecați prin lume. Vreau să facem o paralelă. De ce spuneți că acea perioadă era mult mai bună față de acum? Spre exemplu, acum avem multe libertăți față de comunism. Am evoluat. Avem tehnologia care ne stă la dispoziție și ne ușurează viața din toate punctele de vedere. Aici mă refer nu neapărat internet, mă refer și produse electrocasnice. În orice domeniu. Viața este mult mai ușoară față este. De atunci. Eu în 87, deci în 1987, am fost într-o excursie în Cehoslovacia și în Germania Democrată. Eu așa am văzut capitalismul, cu ce am văzut eu în Cehoslovacia. Ei deja aveau ușile închise, mă gândeam, la noi erau ușile mari, deschise, intra cine vroia, cine nu, în bloc. Acum sunt închise și la noi, că avem interfon. Ei aveau de pe vremea aceea. Magazinele erau pline cu de toate. Te ducea. Era o cinste și o corectitudine. Intrai, luai ce vroiai. Nu spun că noi duceam, aveam lipsuri. La noi exista cartela foarte aceea, pe pâine, pe tot. Cu rație, cu Dar tot. Ce nu înțelegem noi astăzi? La vremea aceea, conducătorul țării, cizmar, cum o fi fost el, eu l-aș prefera pe el decât pe ăștia care au venit după Revoluție, care au distrus țara. Și era un foarte bun patriot. A vrut să plătească datoriile și eu acasă la mine, moștenind tradiția familiei, așa cum majoritatea generației mele sau de după mine, până așa în 50 de ani, știm ce înseamnă o datorie. Sunt oameni care acum au câte 7 bănci, iau de la o bancă să plătească datoria la cealaltă bancă și e foarte grav. Nu te mai vezi niciodată cald, cum zice românul.
A plătit toate datoriile. Când nu mai erau de-acu datorii în țara noastră, trebuia să lasă puțină libertate, să poți pleca prin lume, să ai mai mult decât trebuie, să scoată cartelele. A fost rău sfătuit de anumiți oameni, așa cum sunt și politicienii noștri. Unii sunt încântați că ajung pe o funcție și uită că se întorc cu coada dintre picioare de multe ori. Încep procesele, nu vezi care cum pleacă, are nu știu dosarul câte procese. Deschis deja. Dosarul și... deja făcut. Nimic nu este mai bine pentru sufletul tău decât să te culci liniștit pe pernă. Să dormi pe perna ta, să nu stai cu frică că îți vine poliția și îți bate în ușă, că îți vin mascații și îți ia liniștea familiei. Doamna și Angelica, toate aceste gânduri pe care dumneavoastră le împărtășiți aici, cu siguranță persoanele în cauză care au dosare, persoanele politice care nu sunt curate și au fost prinse, să zic, cu anumite lucruri, ei își pun asemenea întrebări și totuși au făcut chestii, și-au pus la vremea respectivă, poate... Și-au scăpat mulți au Mulți au scăpat și cu siguranță vor încerca să scape și în continuare. Și lucrurile nu prea cred că se vor schimba în acest domeniu. Vreau să... Nimic nu rămâne neplătit pe pământ. Mai devreme sau mai târziu are grijă cel de sus. Eu am fost o persoană credincioasă toată viața mea. Eu mă împărtășeam, mă spovedeam și pe vremea comunismului. Acum am devenit poate puțin mai religioasă, în sensul că l-am căutat și l-am găsit în anumite momente, și suferința soțului meu cu un cancer de 10 ani și cu niște metastaze și cu niște complicații urâte de vreun an și ceva m-au făcut să înțeleg mai bine rostul religiei în viața noastră. Sunt destui atei, nu trebuie să fii și în religie un fanatic. Dar trebuie să crezi un lucru, că mulți dintre noi plătim aici, prin necazurile care le avem, prin suferința pe care ne-o dă Dumnezeu, iar după aceea vom răspunde mai sus. Ia cineva cu el nu știu câte vile, ia cineva cu el nu știu ce averi, prin străinătate, prin workshop-uri, pe nu știu mai unde, nu ia nimeni nimic. Toți plecăm exact cum am venit. Ba în urmă rămân uneori moștenitorii care se ceartă, care fac, se luptă pentru care avere, se bălăcăresc așa prin tribunale. Eu aș face un apel la toată lumea să fie puțin mai rațională, să se gândească că avem o misiune pe pământ și după aceea ne întoarcem înapoi și vom răspunde pentru faptele noastre. Îndemnul celor de la dezvoltarea personală, adică cărțile, workshop-urile care se ocupă, cum am mai spus și în emisiunea anterioare, de dezvoltare personală, te îndeamnă să privești, să cobori în tine însuți, să privești în interiorul tău, să te gândești la Dumnezeu și după aceea, raportându-te la aceste lucruri, lucrurile bune vor ieși din tine și te vei raporta cu siguranță într-un mod în regulă cu cei din jurul tău, cu viața ta, cu semenii și... dar coboară-te în interiorul tău, vezi ce este acolo, vezi ce se transmite. Doamna Angela, vreau să vă întreb... Aici fac o mică pauză. Sigur, sigur. Kant spune, deasupra cerul înstelat, în mine elementul moral. Cerul înstelat îmi arată micimea mea în univers. Elementul moral, valoarea mea ca om. Deci ceea ce ai spus tu contează enorm de mult. Contează ceea ce simți tu prima dată și de obicei când faci o faptă bună, ai o satisfacție. Când dai cuiva flământ, ceva de mâncare, te uiți în ochii lui și vezi bucuria. Dar o satisfacție bună, deci o satisfacție nu bună. Egoistă. Eu nu cred că unul care face rău și care vede suferință în jurul lui poate fi bucuros. Acela este bolnav dacă se bucură. Știți cum? Mentalitatea este diferită. Noi gândim din punctul nostru de vedere așa, că este firesc, corect, onest. Însă, cel care se ocupă cu lucruri rele, pentru el este o normalitate. El trăiește din asta. Mentalitatea este diferită. Da, se hrănește din el, pentru că are multă încărcătură negativă. El nu știe ce înseamnă încărcătura pozitivă. Puterea gândului este extraordinară. Întâmplarea face că pe mine Dumnezeu m-a ajutat toată viața să mă informez de mică
mi-a plăcut să citesc. Eu am învățat la Lumina Lămpii și Lumânării. Nu exista și curent electric. Și eu am prins asemenea vremuri. Nu exista tehnologia asta. Aveam o galenă. Fratele meu mai mare făcuse o galenă acasă și noi ascultam la galenă. Era o bucățică de cositor în care se punea... Era un fir... Radio, ceva, da. Radio? Radio am avut. Radio, da. Tatăl meu era un om care își dorea întotdeauna să fie în ton cu ce era mai modern. Primul radio poșetuț, avea doctor Visaj, l-a luat tata. Acum regret că, uite, băiatul meu cel mic le-ar aduna până când și fierul de călcat cu jeratic. Tot mai am, că nu l-am reținut. O paranteză, vreau să vă întreb, stimați respectatori, vreau să vă spun că doamna Angelica Tăbăcaru a avut amabilitatea referitor la lucrurile mai vechi, să zic așa. Mi-a oferit, cred că anul trecut, dacă nu greșesc, ai niște un, discuri. Un disc cu Angela Similea, care este favorita mea. Da. Eu am apreciat acest gest foarte mult, îl păstrez în colecție și contează foarte mult lucrurile pe care noi, la care am ținut în viața noastră la un moment dat. Da, păi atunci când ne întâlneam la zile de naștere, ne ofeream discurile acelea de vinilin, cărți. Acum că ați dus la ziua cuiva, trebuie mai mult de un salar uneori. Că sunt depinde persoane și persoane care și ancuraje, sau da. Nu. Și ăla cred că e sătul, are atâtea acasă că nu mai dica două tonă avea nevoie. Uneori este o problemă. Nu știm să ne mai distrăm acum, nu știm să ne mai întâlnim. Iar cât despre COVID-ul ăsta, eu acum țin loc unei colege care este în concediu de creșterea copilului. Vreau să vă spun că îmi este milă de copiii aceștia fără copilărie. Dar COVID-ul există, aș face un apel la toată lumea. Acum în cimitir sunt două mormântări la noi în Roman de COVID. La momentul când filmăm. În momentul în care filmăm, oameni buni, încercați să înțelegeți, apărați-vă familia, măcar dacă nu vreți să-i apărați pe ceilalți, apărați-vă copiii, încercați, dacă de noi depinde să nu mai crească cazurile astea. Micuții vin prin rotație. O săptămână vine jumătate de grupă sau de așa și cealaltă săptămână vine cealaltă jumătate. Ei sunt săraci, așa, nu te busolați, dar deocamdată sunt așa nedumeriți. Trebuie să mergem după săgeți, trebuie să respectăm distanțarea, trebuie să ne spălăm foarte des cu apă și săpun și apoi ne dezinfectăm. Eu zic că cei care au introdus aceste reguli, că sunt reguli internaționale, deci nu sunt românești, nu sunt ale guvernului, nu sunt ale nu știu cui, sunt internaționale. Deci trebuie să respectăm. Băiatul meu este în Norvegia, nepoatele mele sunt la școală de pe 15 august. Acum poartă măști. Norvegienii n-au purtat până acum august măști. Suedia nu a intrat cu pandemia asta, n-au luat nicio măsură și acolo au murit enorm de mulți. Am acolo un nepot care este inginer. Foarte mulți. Acum încep să-și ia măsuri de precauție. Deci nu este de glumit. Încercați să vă apărați copiii și familia. Cadrele didactice nu-și fac decât datoria. Sunt între copii, hai să-i lăsăm pe copiii aceștia să poată merge la școală. Eu n-am nimic cu partea asta științifică, cu tehnologia. Am și eu nepot la școală în România, în București. Dar online nu poate suplini învățământul din școală. Total de acord. Da, acolo îl vezi, chiar dacă acui mascat cu masca asta, nu ne stă foarte bine, dar măcar îi zărești ochii învățătorului, profesorului, educatoarei. Față în față cu cadrul didactic. Îți poate explica, copilul lucrează, copilul ascultă, se formează, se educă altfel. Online, vă dați seama, și ochii se strică. Eu mă uit când sunt adult, acum am o vârstă, când stau prea mult pe internet, mă dor ochii. Ne stricăm ochii. Ia faceți dumneavoastră o statistică să vedeți cât de mulți copii și oameni tineri avem cu ochelari. Foarte mult. S-au operat de cristalin, de cataractă. Mai avem foarte puțin timp la dispoziție din emisiunea noastră. Vreau să-mi spuneți
despre... Știu că dumneavoastră sunteți și în mediul online prezentă. Da. Și întotdeauna când au fost cazuri la nivel de oraș, și aici mă refer, nu știu, s-au tăiat copaci. Am luat atitudine. Ați luat atitudine, de fiecare dată. Indiferent de politicianul care a fost la putere, da, nu eu nu cont, am adevărat. Ținut cont de nimeni. Eu am un respect deosebit pentru cei care au condus orașul ăsta, că fiecare a lăsat câte ceva. Cu siguranță. Copilul meu, când vine din Norvegia, e mândru de orașul lui. Te duci la strand. E așa de frumos. Dar mi-a spus, în Norvegia copiii din clasa a 5-a trebuie obligatoriu să știe să înoate. Ei au bazine acoperite. Merg în Golful Oslo sau în Marea Norvegiei sau știu, copiii înoată cu părinții, cu în spații delimitate unde este voie. Și mi-a spus, dar mamă, Norvegia nu are un asemenea strand. În Belgia, dar și clima da. Nu este de așa da, natură după cum anul ăsta au avut temperaturi de 30 de grade, încep să se topească ghețari. Ei la 16 grade făceau plajă, acum 15 nu ani, 16 imagina, ani că mă duceam, imagina, da? Aș tremura ca o cârpă. I-am văzut eu, atunci nu era așa de cald, s-a încălzit, dar din cauza noastră. Pentru că nu ocrotim natura, tăiem copacii, cauți umbra unui copac când este cald, nu o găsești. Copacii aceștia au și rolul lor, tăiem pădurile. Știu că la dumneavoastră, în fața blocului, dacă mi-amintesc bine, aveați niște copaci nu prea bătrâni, erau tineri. Nu, erau tineri și sănătoși. Și v-ați trezit într-o dimineață? Nu, am venit din Norvegia și am găsit copacii tăiați și mai rămăseseră câțiva și eu am luat atitudine, am strigat la ei, ce faceți? De ce tăiți copacii? Au zis să întreb primăria. Eu am sunat, era domnul Micu, primar. L-am sunat, el mi-a spus, e foarte amabil, a zis asociația de locatari a dispus. Pentru că sunt oameni care vor să parcheze, domnule, pe spațiul verde. Și eu am avut mașină. Dar găsește-ți un loc, ia un garaj, sunt parcări, slavă Domnului, în oraș. Nu intra pe iarbă, nu intra prin copaci, nu anunța că dacă anunți primăria taie în copacul, unii dintre ei taie, că n-au altceva de făcut dacă vrea omul, cum să nu taie copacul? Ei, acolo sunt coșurile de gunoi, nu mă deranjează, pentru că la noi Roma se ridică gunoiul. Și dimineața, și seara, și noaptea. Dar este foarte bine da, organizat, foarte pe străzi, bine, pe zile, foarte bine, am tot respectul. Eu stau în spate, iarăși. Am, da, eu am în spate coșuri de gunoi. Da, și am luat atitudine, am sunat și până la urmă a venit primarul și a plantat 11 copaci. Mai sunt doi. Au fost discuții. I-au distrus și părinții, da. Au venit și televiziunea și reporterițe, da, pus și ei mâna. A fost un lucru frumos. Foarte dar bine. Unul cu o anumită coloratură politică, totuși a smuls copacul în aceeași zi. Măi, oameni buni, nu vine ăla X sau Y care nu știu din ce partid face parte. Nu contează culoarea copacul politică, copac, suntem fapta oameni bună, și prețuim tot viața, respect, natura da. Și localitatea în care și trăim. Și un respect deosebit pentru copii. Mariana Levard a venit cu copiii din clasa a 4-a, că am vorbit cu directoarea. Câteva secunde. Și au dat copiii aceia, veneau cu sticla cu apă dimineața, afară ploua, și el venea din sticla lui și turna apă la copaci. Mângâiau copaci, vorbeau cu ei. Au mai rămas doi. I-au rupt copiii cu bunicii lângă ei. Deci, măi, bunicule, dragă, dar asta este... învață copilul să respecte da, natura. Da, ăsta este un alt aspect. Doamna Angelica, mulțumesc frumos pentru că ați răspuns afirmativ invitației noastre de a fi prezentă în emisiune. Vreau să vă spun că asta este prima parte a emisiunii pe care am vrut să o înregistrăm și vă mai invităm pentru a doua parte a emisiunii. Acum știu că nu aveți timp, dar vom continua. În perioada asta o să fiu da. Puțin ocupată. Pentru că eu am foarte multe întrebări pentru dumneavoastră, sunt notate, dar numai prima întrebare a reușit să dezbatem, restul ne-am extins în discuții. Rămâne să ne vedem la o următoare emisiune, să discutăm ceea ce am planificat. Stimați telespectatori, mulțumim că ați fost alături de noi, vă dorim o seară minunată și rămâneți alături de programele noastre. La revedere! La revedere!